Buonasera, programul informativ Ecoul Săptămânii, studio Svetlana Bacal, astăzi în ediție. 2 septembrie, data importantă în Nistrenia. În această zi, poporul nistrean serbează ziua proclamării Republicii. Cei mai destonici nistreni au fost menționați în ajunul aniversării Republicii de către Evgeni Șefciuc. După 3 luni de vacanță, clopoțelul din nou i-a adunat pe toți cei setuși de carte la sărbătoarea primului sunet. Despre acestea și alte știri în următoarele clipe. Marțea curentă s-au împlinit 24 de ani de la proclamarea Republicii Moldovenești Nistrene. În această zi, pe tot teritoriul nistrean s-a desfășurat un șir de festivități, concerte, expoziții, competiții sportive și multe altele. La tradiționale activități de sărbătoare au participat și orășenii noștri. Despre unele din ele în continuare. Tradiționalele depuneri de flori la Memorialul Amintirii și a Tristeții au început șirul de activități petrecute la Bender în ziua aniversării de 24 de ani ai Republicii Moldovenești Nistrene. Orășenii au comemorat amintirea celor căzuți pentru ziua luminoasă de astăzi. Pe Piața Eliberării au fost arborate drapelurile Republicii Moldovenești Nistrene și a orașului Bender. Lora Lăpuhina este mândră de faptul că a stat la baza creării Republicii noastre. A fost dificil, însă am învins. Am apărat Republica pentru ca liber, sub cerul azuriu, să întâlnim ziua Republicii. Noi facem tot posibilul să păstrăm pacea, pentru ca copiii, nepoții, strănepoții noștri să nu cunoască grozăviile războiului. Le doresc tuturor popoarelor lumii doar pace. Timp de 24 de ani, viața a demonstrat justeția drumului pe care l-a ales Republica Moldovenească Nistreană. El garantează drepturile fiecărui cetățean, indiferent de naționalitate. Înfruntând dificultățile în pofida provocărilor politice, economice, agresiunii armate a Republicii Moldova, noi am apărat dreptul de a fi un stat de sine stătător, independent. Pe parcursul acestui răstimp, nistrenii au demonstrat puterea solidarității, ajutorului reciproc, prieteniei. Cetățenii Republicii cu arma în mâini au apărat cuceririle țării. Benderul este avantpostul de vest al lumii ruse, oraș al gloriei militare, simbol al eroismului și stoicismului. Printre cei sosiți pe piața centrală a orașului au fost membrii societății Caritate. Fetele voluntarii noștri confecționează cu mâinile proprii diverse articole pe care le comercializăm. Finanțele pe care le vom primi vor fi orientate în ajutorul familiilor din Donetsk și Lugansk, care au suferit de războiul ucigător. Circa 40 de întreprinderi, antreprenori, asociații cu răspundere limitată și-au expus marfa la expoziția vânzare de pe Piața Eliberării. Mobilă, îmbrăcăminte, încălțăminte, rechizite școlare, jucării, produse alimentare, dulciuri, toți ce-ți poftește inima. Felicit toți cu sărbătoare! Vă doresc pace, sănătate, mulți ani și de Doamne să fie pace și fără război. Expoziția vânzare a compozițiilor de flori este unicală în Republică, mândrie sărbătorii. În ziua aniversării de 24 de ani a Republicii Moldovenești Nistrene, această expoziție și-a marcat 19 ani de la fondare. Întreprinderi, grădinițe, școli, specialiști în artă decorativă aplicată, floriști, amatori. Pe toți rășenii felicit cu ziua Republicii noastre. Pace, multă sănătate la toți. Noi, ca de obicei, în fiecare an, prezentăm flori confecționate de grădinița noastră. Frumusețea plaiei lui natal în care noi trăim. Doresc la toți oamenii care trăiesc în Republica Nistreană sănătate, fericire, cer senin și toți să fim fericiți. Compozițiile au fost alcătuite cu multă dragoste, fantezie, demonstrându-le admiratorilor că adesea florile sunt mai expresive, semnificative ca însăși cuvintele, căci organizatorii depun multă muncă, dragoste, emoții în fiecare buchet sau compoziție. Iar spre seară, un program de concert a adunat în piața principală a orașului numeroși spectatori. Circul Popular Iunost a prezentat un divertisment de sărbătoare. Clovnii amuzau publicul cu glume, după care urmau numere acrobatice. Artiștii demonstrau abilități de forță, jonglărie și alte genuri de circ. Мне очень понравился цирк, и я хотел быть бы жонглером.
Cu numere muzicale au evoluat colectivele de creație ale Centrului de Cultură Șilcovic și Palatului de Cultură Pavel Tkacenco. Prietenia, Dobrânia, Rondo, Sierra, Speranța, Ovație și multe alte nume cunoscute spectatorului transnistrean. Cea mai mare parte din repertoriul concertului a fost dedicată Transnistriei. Acestea au fost cântece de dragoste pentru plaiul natal, prietenie și pace. De asemenea, au răsunat și piese de autor ai conducătorilor colectivilor din Bender. Noi am dăruit astăzi acest cântec pentru toți transnistrienii, pentru toți locuitorii orașului Bender. Din partea noastră, noi le dăruim multă sănătate, dragoste, prosperitate și ca orașul să înflorească de zi cât mai frumos. Programul este foarte variat și interesant, prevăzut pentru diferite gusturi și dorințe, la fel și pentru diferite vârste. Ansamblul Emerit Prietenia, ca de obicei, ne bucură cu maestria dansului. Ne bucurăm foarte mult să vedem în această zi de sărbătoare atâția spectatori plini de bună dispoziție și dorința de a savura din frumusețea artei. Organizatorii concertului nu au lipsit de atenție nici tineretul. Special pentru ei au evoluat deja cunoscutul în oraș rapper Rider, laureat repetat la festivalul patriotic Caravana, precum și echipa de dansuri moderne Action, în traducere din engleză Mișcare. Aproape 80 de dansatori pătrund în maestria dansului sportiv la Centrul de Cultură Șilcovic și participă la toate sărbătorile care se organizează în oraș. În plus, ei participă și la concursuri și turnee internaționale. În acest an, colectivul Action a realizat un turneu în Europa. Noi, lucrătorii secției de cultură, ne străduim la orice sărbătoare să dăm bună dispoziție locuitorilor orașului. Suntem tot timpul bucuroși să facem o sărbătoare pentru toată lumea care se află în orașul nostru. Oaspeții care sunt la toată lumea. Le dorim mult sănătate, să fie un cer senin deasupra capului tuturor și să nu dispară zâmbetul la toți oaspeții în astă seară și tot timpul. S-a încheiat Ziua Republicii la orele 10 seara cu un foc multicolor de artificii. În timpul sărbătorilor, colaboratorii organelor de drept au lucrat în regim de urgență. Ei au patrulat centrul orașului, cartierele și toate locurile publice. Încălcări specifice ale ordinii de drept nu au fost înregistrate, cu excepția unor acțiuni de huliganism săvârșite de cetățeni în stare de ebrietate. La Departamentul Orășenesc de Interne au declarat că au fost reținuți aproximativ 30 de locuitori ai Benderului. Toți au fost supuși unei amenzi. Fără probleme a lucrat și personalul stației de pompieri. Locurile în care au avut loc festivitățile au fost pretestate, iar în timpul sărbătorii, pompierii și-au făcut serviciul care a durat până la lansarea focurilor de artificii. Această săptămână a fost importantă și pentru cei mai tineri locuitori ai Benderului. La 1 septembrie, după o vacanță de 3 luni, toate instituțiile de învățământ și-au deschis porțile, reunind elevii și studenții la o nouă întâlnire cu cartea. În această zi, potrivit tradiției, a avut loc sărbătoarea primului sunet, clopoțelul prevestind tuturor despre începutul unui nou an școlar. În continuare, Svetlana Galben despre această zi la Colegiul Pedagogic din Bender. O melodie dedicată orașului Bender a început solemnitatea. Au fost prezenți și felicitați acei 51 de studenți nou primiți, care își vor face studiile la specialitățile clasele primare, educator în instituțiile preșcolare de învățământ, învățător de clasele primare cu predare în limba moldovenească. În anul curent de învățământ, instituția noastră a absolvit-o peste 80 de specialiști care au completat rândurile pedagogilor Republicii Moldovenești-Nistrene. Ne bucurăm de tinerii din anul întâi, deoarece avem și 67 doritori să studieze la secția fără frecvență. Sunt foarte mândră. Am nimerit în rândul celor care studiază în acest colegiu, deoarece consider că profesia de pedagog este una
foarte demnă, foarte interesantă, deoarece comunicarea cu copiii ne ajută la dezvoltarea însuși a noastră ca oameni. Și îmi doresc succes mie mai departe și tuturor studenților din anul întâi și cred că o să terminăm cu brio toți anii pentru a obține o diplomă și să ne calificăm ca profesori. Toți studenții adunați la solemnitate sunt siguri că vor deveni profesori calificați, specialiști în domeniu. Maria Ceban, studentă anului 2, își amintește cu plăcere de prima învățătoare și dorește ca copiii pe care va instrui și educa o vor stima în postură de profesoară. Sentimente noi, senzații, văzând cursul întâi, m-am revăzut pe mine, pe noi, pe grupa noastră. Aștept să-mi realizez ideile învățând în acest colegiu. Cred că este o perspectivă bună, deoarece sunt cadre didactice foarte bune și care ne predau tot ce e mai bun și ce avem nevoie mai departe în profesia noastră. Aș vrea să felicit cursul întâi și să le urez multă baftă și succes, putere, tărie de caracter, că totul e posibil doar să vrei. La Colegiul Pedagogic activează un colectiv foarte puternic. Profesorii de aici posedă o practică bogată de muncă, astfel cunosc bine problemele nu numai a grădiniților, ci și a școlilor cu care colaborează strâns. În anul curent de învățământ, instituția dată, ca și toată Republica, trece la standarde noi de învățământ. Ele sunt destul de complicate, însă pedagogii sunt siguri că împreună cu studenții vor realiza sarcinile propuse. Pregătirea unor specialiști cu competențe profunde în diferite domenii. Dacă până acum se cerea cunoștințe, priceperi și deprinderi, acum competențe. Nu numai că tu știi cum. Trebuie să poți și trebuie să vrei ca să implementezi acele cunoștințe, priceperi, deprinderi, calități personale pentru a realiza sarcini de învățământ în sistemul de învățământ. Deci se mărește numărul de ore și evident că așa și e normal, pentru că să poți trebuie să încerci să faci. Și aceasta deci, ne încurajează pentru că cu mare plăcere școlile, grădinițele oferă locuri și ore pentru practică și aceasta ne dă putere și forță să credem că vom realiza aceste cerințe a standardului 3. La care eu n-au fost de față studenții anului 4 de învățământ, deoarece ei petrec practica primele zile ale copilului în școală. Acesta este un pas important în pregătirea pedagogului, iar pe acei din cursul 3 îi așteaptă practica în taberele de odihnă ale copiilor. Le dorim viitorilor pedagogi la mai mult și la mai mare. Educație tinerii generații. Acestei teme la început de nou an școlar a fost consacrată o conferință pedagogică. Dascălii din Bender au vorbit despre sarcinile și prioritățile procesului de învățământ pentru anul curent. Mai multe detalii de la corespondentul nostru. La conferință au vorbit lucrătorii ai Ministerului de Ramură, pedagogi, colaboratorii Direcției Învățământ, Bibliotecii Centrale. Toți împreună au examinat prin ce forme și metode pedagogii pot obține scopul propus. Toți pedagogii înțeleg sarcina învățătorului și a lecției, care includ instruirea, educația și dezvoltarea. Spre regret, în ultimul timp, scopul obținerea cunoștințelor este respinge pe planul 2 problema educației și astăzi, aflându-ne în lumea ce se schimbă foarte rapid, practic o generație întreagă a rămas fără origine. Astfel, actualmente este foarte actuală anume educația. Pe parcurs a fost accentuată necesitatea intensificării educației etice, morale, patriotice a tinerei generații. Acest scop poate fi atins când valorile general umane vor fi propagate nu doar la lecții, pe parcursul procesului instructiv-educativ, ci și în instituțiile învățământului suplimentar, la cercurile pe interese, extrașcolare și altele. Введение новых государственных образовательных стандартов. Introducerea noilor standarde de învățământ va contribui la educarea unei personalități cu succes, deoarece ele sunt orientate nu la redarea reproductivă a cunoștințelor, ci la activitatea în echipă, vizând cercetările de proiect atunci când copilul își propune și atinge de sine stătător scopul. Este în stare să planifice lucrul său, iar lozinca principală este nu școală cu succes, ci elev de succes. La elevi sunt salutate talentul, spiritul de inițiativă, inventivitatea. Astăzi este necesar să fim mai buni la inimă, toleranți. Este necesar să educăm copiii în așa fel ca ei să-și poată găsi locul în viață, să dea o mână de ajutor celor de alături, să estimeze pe cei maturi, să urmeze tradițiile naționale.
Nistrenia este o țară multinațională, astfel este necesar de a educa toleranță față de fiecare popor. Astăzi copiii noștri sunt deschiși pentru dialog, participă în activități, festivaluri, expoziții de rang internațional. Pe ei îi caracterizează disciplina înaltă, gătința de a ajuta unul altuia. Aceste aspirații le vom susține și pe parcursul anului. Un buchet de numere artistice oferite de discipolii și pedagogii Școlii Muzicale numărul 1 au finisat lucrările conferinței. Continuă ediția Caleidoscopul altor miniștiri de pe parcursul săptămânii curente. În ajunul aniversării Republicii, președintele Evgeni Șefciuc a înmânat ordine și medalii, a acordat titluri onorifice. Pentru dintre cei mai 6 locuitori din Bender, Svetlana Delibaltova, profesoară de limba germană în școala numărul 18, a fost distinsă cu cea mai înaltă distincție, Ordinul Gloria Muncii. Cu același ordin a fost decorat și Victor Șerbacenco, chirurg de categorie superioară. El a dăruit medicinei aproape 60 de ani. Tatiana Crețu, la internatul corecțional din Bender, de mult este considerată emerită. Acum însă acest titlu i-a fost acordat în mod oficial. De medalii și titluri s-au învrednicit și reprezentanții ai blocului social din oraș. Mențiuni în Ziua Republicii pentru participare activă în protecție, dezvoltare și consolidare. Un număr de benderini au fost menționați cu diplomele guvernului, înmânate de către primarul orașului. Lucrători ai sectorului rutieri, constructori și șoferi. Flori și mențiuni pentru cei care ne fac orașul mai curat și mai confortabil. Șeful administrației a accentuat că aceasta este o recunoștință colectivă din partea tuturor locuitorilor orașului. Cuvinte de mulțumire au răsunat și în adresa pacificatorilor ruși pentru 2 decenii de pace în zona transnistreană. În ajunul Zilei Republicii la Tiraspol a avut loc un concert cu participarea artiștilor cu renume. Cu Orchestra Simfonică de Stat a Republicii a cântat solistul din Vladikavkaz Grigore Tadaev. Acordurile înalte de vigoare au fost înlocuite de vocea falminantă a oaspetelui din Moscova, Dmitri Stepanovici. Inima spectatorului nistrean a fost cucerită de corul de bărbați a mănăstirii moscovite, iar punctul culminant al programului a fost cântărețul sovietic, poetul și compozitorul Alexandru Gradski. Evoluarea sa pe scena nistreană, artistul a deschis cu piesa Ce tineri mai eram. Concertul a finalizat cu vocile finaliștilor șovului muzical Golos, Serghei Volchkov și Iana Rabinovici. În perioada 1-10 septembrie, în Republica se desfășoară decada tradițională de siguranță rutiere Atenție copii. Scopul principal este prevenirea traumatismului rutier la copii. În perioada acțiunii de la șoferi se cere mai multă atenție în timpul ce se află la volan. Colaboratorii Inspecției Auto îndeamnă proprietarii de automobile precum și copiii să fie mai vigilenți în stradă, iar părinții să le reamintească odraslilor sale de regulile de circulație. Stimați telespectatori, acestea au fost toate știrile pentru astăzi. Alte noutăți ale colegilor mei în limba rusă vă așteaptă pe site-ul bender.tv. Cele bune!